Bună ziua, dragi urmăritori, și bine v-am regăsit la Șaturi Educaționale. Sunt Teodora Moga. Bineînțeles, Ioana alături de noi. Bine ai revenit! Mulțumesc frumos, Dora! Te rog să-mi spui când te trezești dimineața ce faci primul lucru? Am primit mesaj, oare am primit pe ceva povești? drugasclub@gmail.com. Ne puteți trimite poveștile voastre, așa cum le auziți aici, ca și ceilalți să se poată hrăni din soluțiile pe care poate le găsim împreună. Și pe Instagram? Și pe Instagram, tot așa, Drugaș Club, și pe Facebook, Drugaș Club. Deci mesajele putem primi pe oricare cale de comunicare. Și este confidențial. Absolut. Respectăm toată confidențialitatea. Îți mulțumim foarte mult, să vedem noua poveste. Poate una dintre cele mai mari provocări ale vieții de părinte este tăcerea adolescentului. Când copilul tău nu mai vorbește cu tine, când ușa camerei devine o barieră și nu o protecție, frustrarea se amestecă cu dorul. Ce faci când vrei să ajuți, dar fiecare pas pare greșit? Astăzi discutăm despre cum putem reconstrui punți acolo unde pare că s-au ridicat ziduri. Sunt mama unei fetițe de 15 ani și, sincer, simt că nu mai știu cum să ajung la ea. De ceva vreme parcă s-a închis complet în ea, nu mai vorbește cu noi, stă ore întregi în cameră, iar acolo este mereu dezordine. Haine aruncate, farfurii uitate, totul este vraiște. Am încercat să discut cu calm, am încercat și să impun reguli, dar nimic nu pare să funcționeze. Mă doare să o văd așa și simt că nu mai avem legătura de altă dată. Uneori mă enervez, dar în adâncul meu e doar multă îngrijorare. Mi-aș dori să înțeleg de ce se întâmplă cu ea așa și cum să o ajut fără să o împing mai departe de mine. Ioana? Doare foarte tare să-ți vezi copilul izolat de tine sau care dorește să te izoleze de viața lui, mai ales 15 ani, parcă era 15 ani. Da, părintele se desprinde un pic mai greu de copil decât copilul de părinte și atunci când îl vezi că este absent sau că trăiește o lume pe care ție nu ți-o prezintă, începi să fii îngrijorat. De cele mai multe ori, îngrijorarea, așa cum spunea mama, uneori mă enervez. Ei, credeți-mă că uneori ăsta este deseori perceput de către copil ca fiind furie, frustrare, dezamăgire și atunci, într-adevăr, că se îndepărtează. Sunt două aspecte pe care le-am surprins acolo. Odată că fiica își creionează o viață interioară sau o realitate pe care mama să nu o afle, și a doua că este o cameră dezordonată. Deci fetița are și probleme de adolescent, are și probleme de autonomie, da? Dar și probleme de secret. Așa. Acum, sunt mai multe lucruri pe care aș vrea să le clarifice mama înainte. Ce o deranjează pe ea cel mai tare? Dezordinea? Faptul că fata nu vrea să vorbească cu ea? Faptul că fata vine, își trântește lucrurile și pleacă în cameră și se închide acolo? Faptul că nu-i cunoaște pe prietenii ei? Deci cred că sunt mai multe lucruri acolo care ar trebui să fie operaționalizate, stratificate. Și de acolo încolo trebuie să vedem, pentru oricare ar fi din problemele astea ce o deranjează sau ierarhia, trebuie să vedem cum se reconstruiește relația cu un adolescent. Deci creștem, se rupe la un moment dat cordonul umbilical între noi și preadolescent, undeva aș zice, încă din clasa a 3-a, a 4-a încep rupturile. Cum ne dăm seama? Că ne întoarce vorba, că este irascibil. Ei, și în clasa a 5-a deja este o independență fantastică, dornic de a avea viața lui, de a lua decizii. După aia noi suntem confuzi că stai, că acum vrea o îmbrățișare și se pisoiește pe lângă noi. Trecem de la cald la rece. La 15 ani, acolo aș zice undeva, nu știu exact ce clasă ar fi, dar deja s-a instalat oarecum adolescența bine de tot. Înseamnă că numai familia este punctul de referință, ci grupul de prieteni. Ce să-i recomand unui părinte care are adolescentul în casă, care se închide în cameră? Odată, să-i ofere spațiul de care are nevoie. Înseamnă că el vrea să se deconecteze de taca. Al doilea lucru,
Dacă îi oferă spațiul respectiv, asta nu înseamnă că nu se uită la el. Înseamnă că este un observator din spate. Copilul râde, copilul vorbește când ușa este închisă. Poate copilul este foarte vioi și vesel, dar nu în prezența părinților. Aceste observări sunt importante de făcut în mod sistematic. Și la cât se culcă copilul, și cu cine vorbește, și ce trăiri dezvoltă când vorbește. Sunt niște drame care le dezvoltă adolescenții la vârsta asta, pe care noi nu le luăm ca fiind prioritare, principale. O, Doamne, că nu știu cine s-a uitat nu știu cum sau i-a zis nu știu ce. Astea nu sunt probleme reale, zicem noi. Dar pentru ei, da. În momentul în care încep să se intersecteze fizic, e important să nu înceapă cu investigări. Dar cu cine ai vorbit acolo de râdeai așa de bine și cu mine nici nu vorbești? Nu, ci mai degrabă, ce m-am bucurat să te aud că râzi, ce m-am bucurat să văd că ești veselă. Să știi că și eu astăzi am avut o zi, și povestește despre ziua ta. Deci nu tragi cu cleștele că ce-mi spune copilul, ci oferi prima dată. Și după aia, dacă faci și azi, și mâine, și poimâine, copilul va începe să-ți spună și el. Din propria inițiativă. Aia e cea mai sănătoasă cel mai sănătos lucru. Trebuie să știm la această vârstă că noi facem 7 pași spre copil și noi să ne așteptăm poate că la o jumătate de pas sau la niciunul. Important este să comunicăm acest lucru. Eu vreau să mă apropiu de tine, eu vreau să rămân în viața ta. Mi-ar plăcea foarte mult să-mi spui cu cine îți petreci timpul, ca eu să fiu liniștită. De cele mai multe ori, îngrijorarea noastră se vede ca dezamăgire, ca furie. Iar acest lucru trebuie subliniat de către părinte. Sunt îngrijorată, mi-e teamă să nu se întâmple ceva. Pe de altă parte, când avem șansa să spunem am încredere în tine, să o facem. Pentru că un copil care este și un adolescent care își dorește să fie independent, este nevoie să audă din partea părintelui că are încredere în el, are încredere cum gândește și când pleacă de acasă să-i transmită mesaje de felul să gândești cu capul tău, ai grijă ce decizii iei, abia aștept să-mi povestești ce petrecere ai avut sau cum ți-ai petrecut timpul. Deci e important să le oferim spațiul, de asta nu înseamnă că suntem absenți, înseamnă că noi îi observăm în mod sistematic care este structura lor de odihnă, activitate, când dezvoltă emoțiile pozitive și după aia noi să povestim despre dramele din viața noastră și alea care nu ni s-au părut că le-am gestionat chiar bine, noi să-i spunem, știi ce, o mică bârfiță, ceva de genul ăsta, ca să vadă că nu suntem noi acolo pe un piedestal. Crezi că părintele a greșit cu ceva înainte de vârsta de 15 ani de s-a ajuns la această situație? Și dacă a greșit, nu mai ne putem întoarce în spate să vedem cu ce o fi greșit. Dacă o fi greșit, este o întrebare și o frică cu care ei se hrănesc mereu. Să nu cumva să greșesc în educația copilului meu, că dacă acum am face așa, de exemplu la 10-90 ani, ce o să mă fac la vârsta adolescenței? Ei, nu vom putea creiona o adolescență perfectă decât dacă noi îl învățăm pe copilul nostru să fie independent și autonom. Iar în adolescență, noi să nu mai fim în fața lui, ci noi să fim în spatele lui. În momentul în care greșește, să-i oferim sprijinul de care are nevoie, oricât de mare greșeală ar fi. Chiar dacă se ajunge la anturaje foarte defectuoase. Dar noi să fim acolo și el să știe. Mi-a spus Alexia odată, nu o să uit niciodată, că, bineînțeles că mamă fiind de adolescentă, trăiesc astfel de momente, mi-a scris pe un bilețel, cred mai de ziua mamei sau ceva de genul, mama, îți mulțumesc că ești alături de mine când am nevoie. Noi credem ca părinte că tot timpul trebuie să fim acolo. Dar ea spunându-mi când am nevoie, mi-am dat seama că trebuie să îi dau pace, să văd când are ea nevoie. Asta înseamnă că îi ofer spațiu, asta înseamnă că dezvolt și mă asigur că pot să am încredere în ea prin tot felul de întrebări, cum ți se pare, mai ales după ce ne spun dramele lor. Și ce părere ai tu? Dar tu cum vezi lucrurile? Și atunci noi ne dezvoltăm această încredere în copilul nostru. Foarte interesant. Mulțumesc. Le dorim succes părinților în creșterea. Muncă, exact, perseverență și muncă și răbdare. Așa este. Îți mulțumesc, Ioana. Cu mare drag.
Sunt Teodora Moga și până data viitoare nu uita, echilibrul nu se găsește, se construiește pas cu pas, zi de zi. Ne reauzim curând cu un nou șat educațional.